Hei dragilor, bine ați revenit pe canalul meu parfumat de YouTube. Astăzi un nou clip cu un haul parfumat pentru voi. Ce parfumuri noi au mai intrat în colecția mea și iarăși vorbim despre niște parfumuri fresh, un pic mai florale de data asta, pentru vară, pentru verile toride, pentru că ne dorim să fim parfumați foarte intens, dar plăcut și atunci când sunt peste 35 de grade afară. Și hai să vedem ce am achiziționat. Primul parfum cumpărat este acest Cacharel Année Année apă de toaletă. Este Année Année l'original, 100 de ml. Spun că este varianta original pentru că acesta este apărut mai acum, după ce cel clasic în altfel de sticluță a fost scos din producție, deci reformulat. Mirosul se aseamănă cu cel ce a fost înainte, l-am avut și pe acelea pe vremuri. Și aici avem o combinație foarte interesantă dintr-un crin și o zambilă. Deci vă imaginați un miros floral foarte verde, crisp și fresh. Nu dulce, ci doar verde și destul de înțepător, așa. Are tot felul de note florale albe, pe o bază foarte, foarte ușoară. Nu e nimic cremos la parfumul ăsta, nimic dulce, mirosul se menține, are un iz ușor vintage, dar nu este un parfum cu miros învechit sau vintage, cum ați crede, dar este un parfum mai greu de purtat, în sensul că multă lume fuge de mirosul acesta, îl asociază cu lăcrămioare stridente, îl asociază cu diverse chestii. Poate, el conține probabil și elemente de lăcrămioară, iar mirosul rezultat poate fi, nu știu, asociat cu mirosul unor produse de curățenie, așa spun unii, pur și simplu. Dar pentru cei ce caută un crin frumos, o zambilă frumoasă, o lăcrămioară interesantă, găsește aici, la un preț mai mult decât decent. 100 și ceva de lei sticluța și aici, apă de toaletă și se comportă pe piele binișor, are un 3-4 ore rezistență pe piele, un siaj moderat, un parfum foarte frumos și potrivit cu razele de soare ale verii, cu căldură excesivă, pentru că el nu devine sufocant, atâta timp cât este aplicat în mod conștient și nu aplicat abuziv. Dar cred că și abuziv, dacă îl aplicăm, tot nu putem să necăm pe cineva cu el. Deci, o descoperire frumoasă pentru cei care nu îl știu. Parfumul Année Année este practic apărut în anii 80, este unul din clasicele case Cacharel și uite că l-au readus, l-au resuscitat, l-au reînviat și l-au repus în vânzare, pentru că nu așa, e bine să avem și clasice alături de parfumurile moderne ca să putem alege, fiecare după personalitatea noastră. Mie îmi place mult ăsta și mi-amintește de perioada în care am fost elevă, studentă, când am avut prima dată acest parfum. Cel de-al doilea parfum pe care vi-l arăt este acest Lanvin Rumeur, apă de parfum, și aici am 100 de ml. Prima dată trebuie să ne uităm la această sticluță superbă cu acest capac cu iz vintage. Arată extraordinar de frumos și mai ales să ne amintim că acest parfum este creație a maestrului Kurkdjian. Așadar, nu poate fi decât ceva bun, nu? Sau așa sperăm. Este un floral prin excelență care îmbină foarte frumos o notă de magnolie inedită cu ceva lăcrămioare și alte note florale pe o bază de mosc, un mosc frumos, ușor carnal, un mosc ca în moscul lui Narciso Rodriguez, dar doar spre final se simte așa un iz a acelui parfum. Este un parfum care se îmbine foarte frumos cu pielea și acel mosc este destul de evident, dar nota de magnolie fiind foarte puțin prezentată în parfumeria mainstream, aici este inedită și adusă în prim plan. Dacă căutați un parfum cu magnolie și nu știați ce să căutați, acesta este interesant. A mai fost unul Volare Magnolia pe la Oriflame, dar nu mai există și seamănă puțin cu acela, însă ce este mai frumos lucrat, mai finuț lucrat, mai cu atenție împletite notele, cu miros mai puțin chimic. Are un miros ușor strident și chimic, nu poți să spui că miroase precum un parfum de nișă floral, dar chiar și așa merită cei 100 și ceva de leuți pe care îi cere, pentru că se prezintă bine, se păstrează pe piele decent, radiază moderat, e minunat pentru primăvară și vară și mai ales pentru ținute cu rochii înflorate și ținute foarte, foarte feminine. Foarte frumos parfum și sper că nu va lipsi niciodată din colecția mea. Este în colecția mea și va rămâne, nu pleacă absolut niciunde. Un alt parfum pe care vi-l arăt astăzi este acest Donna Karan Dickie &I Energizing, apă de toaletă, 50 de ml am aici. Acesta se găsește și în format apă de parfum și eu l-am avut în formatul acela. Sticla la apă de parfum este puțin mai frosty, deci nu se vede atât de bine prin ea. Iar asta este apă de toaletă și se seamănă bine cu apa de parfum. Este aceeași notă stridentă de vodcă, amestecate cu note florale și note citrice, mai ales cu note lămâioase și citrice.
Da, rezultând un parfum foarte, foarte astringent, foarte bun însă pentru vară, foarte răcoritor. Varianta asta vă recomand mai degrabă apa de toaletă, fiind mai ușor de purtat și nu atât de astringent pe cum apa de parfum, acela este și mai puternic. Ca și persistență nu am văzut mari diferențe între ele, nici ca siaj, ci doar ca și compoziție. Ăsta este puțin mai aerisit așa și mai puțin strident. Deci dacă căutați ceva pentru vară și vreți să turnați așa pe voi, ăsta este un parfum foarte interesant. Prețul i-a crescut între timp față de acum când îl știam eu de mult. Acum vreo 15 ani, 12-15 ani, era undeva la 100 de lei, 100 de mililitri. Acum ăsta 50 de mililitri, 150 de lei sau cât e, 100 de mililitri pe la 300, poate 250, cam multișor să zicem pentru ce face el. Brandul Donna Karan parcă este cam scumpicel. Dacă îl găsiți pe la ofertă, merită 100 de lei, până în 150 de lei sticluța asta, dar mai mult nu știu dacă merită. Cu toate astea, e un parfum foarte fresh și răcoritor pentru vară. Avem nevoie de așa ceva în viața noastră. Avem nevoie de parfumuri care să ne țină răcoroși și care să ne facă plăcere să le purtăm. Atunci când sunt 35 de grade, nu-ți arde nicio vanilie, de nicio notă puternică și dubioasă. Așadar, vă recomand parfumul ăsta dacă vreți ceva deosebit. El nu seamănă cu nimic de prin mainstream. Are această calitate de a fi deosebit. Este și ciudățel, dubioșel și puțin strident chimic, e adevărat, dar poate vă va plăcea. Dați-i o încercare și poate, așa ca mine, veți ajunge să-l aveți în colecție și voi. Mie îmi place suficient de mult să-l țin și consider că parfumuri de vară foarte reușite sunt foarte puține. Doar prin nișă găsești și nu prea merită banii, că nu durează nici alea atât de mult pe piele, mult mai mult decât astea. Toate astea fresh durează cât durează, așadar nu știu dacă aș da foarte multe sute de lei pe un parfum fresh, mai bine la categoria asta aleg cu siguranță ceva la un preț mai bun. Deci nu uitați de el, să-l luați în vedere. Dragi prieteni, atât și astăzi cu noile parfumuri intrate în colecția mea pentru vară. Sper că v-a plăcut clipul meu și v-a adus puțină bucurie. V-am pupat! Bye!